tăia și ei o parte din pădure, au făcut niște grilaje ca să încadreze parcul la nivel urban. Restul au lăsat în pădure. Da? Oricât ar trăia slovenii, tot va fi mai multă pădure decât așezări urbane, așa că nu e niciun risc. E bine, în parcul ăla, nici măcar copiii nu urlau. Asta mi s-a părut uluitor. Deci era o liniște, se jucau toți, nu stătea niciunul. Se jucau un nisip blonzi toți, așa, vorba lui Ghiță, atletici, stilul ăsta fost iugoslav, dar mă, fără gălăgie. Nu se trăgeau de păr, nu se băteau între ei. N-am văzut așa ceva nici în țările nordice europene. Și am fost în câteva dintre ele. Și era, într-adevăr, era o lume, de la un moment dat spuneai că ești pe altă planetă. Sigur că dacă te duceai acolo în centru, revărsaia de turiști, îți mai schimbai un pic părerea, aia făceau gălăgie, aia făceau de toate. Am văzut pe unii, am și întrebat. Mi-a luat inima în dinți și am zis, sunteți din Nepal? Și ăla s-a uitat și a zis, nu, Sri Lanka. Și ajunsese rășia. Nu l-am mai întrebat că, iarăși, mi-a fost mie rușine. După aia să-l întreb, dar știți în ce țară sunteți? Evident că n-ar fi știut. Rămâne dilema, și asta o să o rezolvăm zilele viitoare, o să vă dau și un răspuns de la o oficialitate slovenă. De ce Slovenia a adoptat, fiind doar trei foste republici iugoslave care au adoptat fostele culori iugoslave, roșu, albastru și alb, de ce Slovenia a adoptat și ea aceste culori? Bun, Serbia și Croația înțeleg. Dar reamintesc că Bosnia, Macedonia, Muntenegru, chiar Kosovo, n-au adoptat fostele culori ale Iugoslaviei. Odată cu despărțirea, s-au dus pe drumul lor. Dar Serbia, Croația și Slovenia au aceleași culori pe care le avea steagul iugoslav, îl țineți minte, faimosul steag iugoslav, roșu, alb, albastru și cu steluța aia în mijloc, steaua aia roșie, federativă. E bine, ci că ar fi fost și la ei o dezbatere, la un moment dat, să adopte verdele, singura culoare care reprezintă Slovenia. Când te duci în Slovenia, îți dai seama că toți cei care au verde pe steag în Europa, Italia, Ungaria, Lituania, și care or mai fi, da? Nu merită, practic, acest lucru. Deci singura țară care ar trebui să aibă verde pe steag în Europa este aceasta. Bun, au alții, Libia, de exemplu, da? Libia are steagul verde pentru că vrea să se simbolizeze o oază în deșertul respectiv, ceea ce zic că e fals. Există mult verde în nordul Libiei, acolo la Mediterana, dar n-are Libia față de verdele ăsta autentic, da? Și te îmbolnăvești pur și simplu de atâta verde. Îți intră verdele ăla și prin ficat. Absolut oriunde te uiți vezi verde ceva. Și cu toate astea ei, ca să fie mai aproape de culorile slave, care de fapt sunt culorile rusești, da, Rusiei, mari rusii, de acolo au fost preluate și de Iugoslavia, au rămas la această neînțelegere, pentru că n-are nicio legătură acest alb, roșu, albastru al Sloveniei cu culorile fostei Iugoslavie. Absolut nicio legătură. Bun, mergem mai departe. M-a întrebat totuși pe Dan Andronic un lucru, era să uit. Spune că i-a adresat un fel de salut la uneia dintre sepepiștii de la Belgrad, care îl fila pe Sebi Ghiță, iar acesta politicos i-a întors salutul. Adică ce o fi zis Dan Andonic? Faimosul Dobrăden. Dobrăden. Și ăla sigur i-a zis Dobrăden și el. Adică nu e mare lucru de întors salut. Vreau să vă spun că Dobrăden ăsta, adică bună ziua în slavă, în croată și în sârbă se spune Dobrăden, și Bulgaria au ceva asemănător, nu este valabil în slovenă, unde se spune Dobrădan. Slovena este singura limbă din fostul spațiu iugoslav pe care celelalte țări nu o înțeleg. Asta pentru că sunt foarte multe cuvinte, mai mult de 60%, extrem de vechi, care n-au fost în vocabularul slav clasic, sârbo-croat, să-i spunem așa. Deci, atenție mare, slovena este cea mai greu pronunțabilă dintre limbile slave. O limbă care sapă în trecut pentru a-și relua cum ar veni vocabularul. Ei nu pronunță fonetic, deci nu este cum vezi acolo. Da? Și vezi un cuvânt, el se pronunță așa în sârbă sau în croată, dar nu și în slovenă, motiv pentru care cei care vin din Serbia și din Croația au dificultate chiar în a înțelege pe sloveni.
sârbii și croații să înțeleg bine între ei la limbă. Nu sunt mari dificultăți. Și Macedonia la fel. Am înțeles, Muntenegru evident la fel. Bosnia poate că mai au ceva, nu știu exact care e situația acolo. Slovenia este aparte. Chiar dacă așa de la distanță, dacă ești un începător, ți se pare că e aceeași limbă, în realitate diferențele sunt nete. Bun, deci asta vreau să-l întreb pe Dan Andoni, dar probabil că o să am ocazia. Clasicul Dobrăden. Ok, deci Dobrăden el, Dobrăden și ăia. E bine, dacă spui asta în Slovenia, imediat își dau ăia seama că nu ești de acolo. Sigur că ești bine văzut. Eu n-am niciun conflict. Nici cu croații, nici cu sârbii, absolut de niciun fel. Nu-i deranjează cu nimic fosta Iugoslavie. De altfel am văzut în multe locuri agățate, nostalgic, așa, drapelele celebre Iugoslavii, moartă încă din filmul Custurița, Underground, dacă țineți minte, când a ieșit bietul soldat din tunel și a întrebat de Iugoslavia și i s-a spus nu mai există. Într-adevăr, ce țară trebuia să fi fost aia împărțită în 8 bucăți, Dumnezeule? Că aici, sigur, noi care suntem un pic mai catolici decât Papa, Bosnia și Herțegovina sunt de fapt două țări. Ele deocamdată au acceptat să stea împreună, cum a fost și Serbia cu Muntenegru, dar Herțegovina, dacă se desprinde de Bosnia, nu e o dramă. Pot și ea să-și aloce independența, pentru că a existat o perioadă în istorie în care Herțegovina nu era împreună cu Bosnia. Deci sunt 8 republici în care s-a scindat fosta Iugoslavie. Dar o țară care, într-adevăr, le avea absolut pe toate. Absolut pe toate. Cei mai teribili munți, cele mai teribile păduri, cele mai teribile ieșiri la mare, da, mâncare de asta, fiecare bucătărie e ușor diferită între astea 8 țări. Colosal. Dar și praful s-a ales de ei. Acum au rămas bucățele din astea așa, niște insulițe plutitoare. Păi Slovenia este de 10 ori fix mai mică decât România ca suprafață. Și are 20.000 de kilometri pătrați. Asta înseamnă 5 județe de la noi. Atât. Sigur că pentru un ales, pentru un edil, pentru un om politic din întâmplare, ar fi ușor să spună, da, ei sunt mici. Cum ar arăta de bine România dacă ar fi compusă doar din 5 județe? E, depinde care județe. Depinde cum le-am alege. Dar să știți că nu e simplu deloc. Să stai între asemenea națiuni. Veneția e la 200 de kilometri. Vă dați seama. Deci Veneția este mai aproape de Ljubljana decât Brașovul de București. Vă dați seama ce e asta? Să te poți duce, de câte ori te îndrăgostești în metrou, de una să te duci cu ea la Veneția. E ca și cum ai duce-o până la Brașov. Dar este un lucru de neconceput pentru un român, pentru un bucureștean mai degrabă. Pentru unul care stă la Oradea sau la Timișoara sau la Arad, ăla într-adevăr are Europa la dispoziție. În fiecare săptămână poate să se ducă unde vrea el. Nici de acolo nu-i foarte mult. Dar mai ales când ești în mijlocul ei. Păi ajunge în 8 ore cu mașina fără probleme până la Paris. Știu oricine poate să plece într-o noapte dimineața, este oriunde în Europa. Probabil că și Sebi Ghiță era hălăduit prin Slovenia, țara cu cei mai mulți urși din Europa, evident, în vedere pădurile astea, mă, că spre deosebire de urșii noștri, ea nu ies la cerșit, bă. Și că nu ies urșilor. Stau în păduri. L-am și spus odată că Franța, care nu mai avea niciun urs, bă, niciun urs, zero. Și-a populat până la urmă pădurile pireneene și alpine, tot cu ursul sloven. Au adus de acolo câțiva, după aia s-au mulțit aia un pic până când le-au dat oierilor cu ceva în cap și iarăși a început circul. Dar de asta spuneam, Ghiță, care a fost prins la Belgrad cu pașaport sloven, probabil că din motivul ăsta. A tot plimbat pe acolo și cel mai la îndemână era să se oprească un pic în Slovenia. Dan Voiculescu este încă departe de toate astea, dar am văzut o poză cu moaca lui și am impresia că este actuală. Spun încă departe pentru că numai mâine, nu este poimâine, pe data de 8 iunie se judecă iarăși cazul lui Neadan. Iată-l aici, între mătură și conferință, cum spune și Adevărul. Mă rog, 10 ani de proteste în România, fotografii de la TIF. Asta nu dă bine aici, că e pe moaca lui Voiculescu. Nu, Voiculescu e aici. Viață de mogul Arahova,
Voiculescu între mătură și conferință, uitați-l un pic relaxat, așa, arată mai bine decât atunci când a intrat. Încă spun, vede antenele în HD, încă înainte ca acestea să emită în HD, astea sunt avantajele pușcăriei. Iată-l într-un training, e adevărat, românii sunt pretențioși, este un training luat de la turci, poate chiar de la sârbi, de ăsta cu camătă, cu... A? Training de ăsta, într-adevăr, de neam prost, dar ce importanță are când dai cu mătura, nu o să te îmbraci la costum, adică să fii bineînțeles și ar fi arătat chiar mai rău dacă stătea la costum și cravată la mătură, sau cel puțin nu era credibil. Pentru că asta spune și justiția deocamdată, că n-ar fi credibil Dan Voiculescu. Scopul pedepsei, în cazul lui DV, condamnat la 10 ani cu executare pentru spălare de bani, n-a fost atins. Este concluzia Comisiei de Liberări Condiționate de la penitenciarul Rahova. Membrii Comisiei au decis pe 23 mai amânarea liberării condiționate a mogulului până la data de 23 octombrie 2017. Până atunci mai e mult. Asta pentru că Dan Voiculescu n-a făcut decât 1021 de zile de pedeapsă în loc de 3653. Dar chiar și dacă ar fi executat o treime, asta înseamnă 1217, nu 1021, 1217 executate efectiv, nu furate la mătură sau câștigate ca urmare a muncii depuse în penitenciar. Asta mi se pare o frază de nivelul lui Dan Voiculescu, întocmită de oficialii de la Rahova, care arată că eliberarea condiționată este o vocație, nu un drept. Iar oportunitatea liberării, privită prin prisma atingerii scopului pedepsei, rămâne la aprecierea comisiei. Cu toate astea, legătoria sectorului 5 a stabilit data procesului pentru poimâine, 8 iunie 2017, o zi de joi. Dan Voiculescu, care a câștigat 330 de zile în modul fraudulos, scriind 11 cărți, lucrări științifice pe teme economice, în timp ce dădea cu mătura. Fraudă așadar de 330 de zile, să nu ne sfiim, să o spunem. Niciun om, nici Isus, n-ar fi putut să scrie mai mult de 11 cărți, poate că ar fi reușit să scrie 11, dar mai mult n-avea cum, da? Toate lucrări științifice pe teme economice, păi da, Dumnezeule, Dan Voiculescu n-a fost nicio secundă afectat? Cum poate să-ți meargă elicopterul în halul ăsta? Să nu te poți concentra decât ori la mătură, ori la scris? E adevărat că nu-i mare diferență între a da cu mătura și a ține penița în mână, e cam același lucru, o poți face cu aceeași mână. Să nu intrăm însă în amănunte, că după aia o să fim catalogați drept preinventivi. Mă mai gândeam la ceva. Dar nu, rămânem deocamdată la asta. Deci 330 de zile a mai furat din viață Dan Voiculescu. Mă zic că noi nu suntem supărați pe asta, așa e viața. Nu ne putem împotrivi. Și mai rău, Voicu ne furase destule săptămâni. Ba unii ar spune chiar ani din viață. În acele 365 de zile din care n-am reușit să măturăm cu efect decât vreo două. Pentru că ne-au dat drumul după  353 de zile în loc de 300, adică în loc de 365 am făcut 363. Deci doar două înseamnă că au fost eficiente la nivelul ăsta. E adevărat că nimănui, și aici vreau să ajung, nu i-a dat prin cap în armată să se apuce de scris. N-avea efectiv timp. La câte îndatoriri aveai de făcut? Cum nu Dan Voiculescu i-o fi mers mintea în sensul ăsta? Că deja după ce ajungi în pușcărie, dar atenție, nu pentru că ai furat un ou, sau pentru că l-ai împins pe unul pe stradă, sau l-ai flegmat. Nu, pentru niște chestiuni extrem de grave, prejudiciu 60 de milioane de euro și așa mai departe, cum să-ți vină gândul să te apuci de scris? Adică un om normal ar fi trecut printr-o depresie, da? O derută din asta, însoțea viața, ce o să se întâmple cu mine, ce o să zică lumea, ce o să facă familia, oare o să mai găsesc acasă pe cineva, oare voi putea plăti vreodată prejudiciul ăsta, oare ce ori spune cei care au rămas în urmă, și așa mai departe. El, dimpotrivă, a intrat în pușcărie, n-a întins ăla mâna bine să-i
învârtă zăvorul și deja s-a și apucat de scris. Parcă îl și văd cu clepsidra.